Cred că cu toții ați văzut ce se întâmplă în Ucraina de 24 de ore și că Rusia lui Vladimir Putin încearcă să pună stăpânire pe teritoriul ucrainean. Am văzut imagini sumbre, imagini cu oameni care dorm pe peron și în stațiile de metrou, oameni cu copii mici, de la vârstnici la tineri. Am văzut cum femeile ucrainence pleacă și își lasă soții, iubiții, frații, pentru că dacă ai între 18 și 60 de ani, nu ai dreptul să pleci din țară, pentru că este stare de război. Iar aceștia trebuie să lupte. Am văzut că rușii au reușit să cucerească și insula Șerpilor și sunt aproape să pună mâna și pe Kiev. Dar acum haideți să vedem cum are de suferit Rusia. În primul rând, oligarhii ruși au pierdut 39 de miliarde de euro, iar țările Uniunii Europene împreună cu America se gândesc dacă să scoată NATO din sistemul SHIFT. Pentru cei care nu știu, sistemul SHIFT este sistemul de plăți internaționale. În afară de asta sunt și proteste la Moscova, ruși care nu sunt de acord cu ceea ce face Vladimir Putin și încearcă să protesteze pentru a stopa acest război. Din păcate au fost lupte de stradă și la Moscova și rușii cu forțe de ordine s-au bătut, să zic așa. Dar cel mai mult mă doare că nu e ok ce se întâmplă și din păcate nu prea putem face nimic pentru săracii ucraineni, pentru că ei au cel mai mult de suferit în tot acest război. Finala UEFA Champions League a fost mutată de la Sankt Petersburg la Paris. Polonia refuză să joace barajul pentru Cupa Mondială împotriva Rusiei. Deci cumva cred că cele mai grele lovituri economice tot pentru Rusia vor veni. Din păcate toate astea se întâmplă datorită lui Vladimir Putin sau datorită noului Hitler, să zic așa. De fapt, din cauza noului Hitler. Încă ceva, din ce am înțeles, cei din Republica Moldova stau ca pe ace, pentru că nici Republica Moldova nu face parte din NATO, așa că următoarea țintă a lui Vladimir Putin, mai devreme sau mai târziu, s-ar putea să fie Republica Moldova. Cu toate astea, acest psihotiran rus nu este oprit, chiar dacă a lovit și o navă de marfă turcă. Din ce am înțeles eu, acea navă de marfă aparține Turciei, dar din păcate nu va interveni NATO sau Turcia nu va lua vreo măsură. Am înțeles că și ucrainienii au bombardat o bază militară din Rusia, dar asta este cam puțin și nu cred până la urmă că ucrainienii vor reuși să țină piept rușilor. Vom vedea ce se va întâmpla, pentru că eu cred că în câteva zile Rusia va reuși din păcate să pună stăpânire pe Ucraina și Kiev.